Te salutăm și bine ai venit pe canalul nostru de YouTube Metronic GCB. În acest video vă voi spune opinia mea de operator asupra acestui utilaj GCB 3CX Stage 5. Vă voi spune ce mi-a plăcut la acest utilaj, dar și lucrurile mai puțin plăcute. Am avut plăcerea să-l testez pe parcursul a 3 săptămâni și le mulțumesc cu această ocazie celor de la GCB Terra România. Să-i dăm drumul. Piesa cea mai importantă și care mi-a plăcut personal cel mai mult este acest motor. Acest utilaj vine echipat cu un motor de 4800 de cm3 și 109 cai putere. Încă din primele minute de utilizare a acestui motor am simțit puterea și răspunsul prompt la apăsarea pedalei de accelerație. Chiar dacă capacitatea cilindrică a crescut cu 400 de cm3, consumul de motorină a rămas unul decent și avem o medie de 5 litri la oră, în condiții de funcționare normală a motorului. Cam atât despre acest superb motor. Sperăm să funcționeze multe mii de ore de acum înainte și fără intervenții multe asupra lui din partea mecanicilor. Mai departe trecem la cutia de viteze, care este una Power Shift cu 5 rapoarte, această mașină beneficiind de sistemul Torque Lock. Un lucru care m-a surprins plăcut este puterea mare pe treapta a doua de viteze, iar acum anumite operațiuni care necesitau treapta 1 de viteză pot fi făcute în treapta 2 fără a supra-solicita utilajul. Despre viteză, avem o viteză maximă de 45 de km la oră la o turație de 2300 de rotații pe minut. Avem schimbări linee între treptele de viteze, dar cu ușoare șocuri la schimbarea direcției de mers față-spate. Deci avem un motor puternic, o cutie bună, dar ce facem cu aderența dintre roți și pământ? Personal, aceste roți mi se par mici și nu conferă o aderență suficientă pentru așa puterea motorului. De aceea eu prefer roțile pe 20 pentru o mai bună aderență asupra solului, cu toate că acestea vin cu un inconvenient și anume raza mai mare de întoarcere a utilajului față de roțile pe 18 care au raza mai mică și utilajul îl poți întoarce mai rapid. Un alt aspect pe care trebuie să-l menționez sunt acești cilindri. Ne-am fi dorit să avem mai multă putere în acești cilindri de direcție. Deci sunt cilindri care mișcă roțile stânga-dreapta. Când avem încărcătură mare în cupa de față, vorbind despre încărcături peste o tonă și jumătate, o tonă 200, o tonă 500, cum avem în cazul de față, avem un palet de ciment care cântărește o tonă 600. Cilindrii aceia nu au putere suficientă cât să vireze roțile pe loc. Da, întotdeauna trebuie să deplasăm utilajul în spate, în față, ca să putem vira. Când încarci sau când descarci un tir cu diverse materiale, vrei să muți paletul stânga-dreapta pe intervale mici, dar nu vrei să-l deplasezi în spate. Și în cazul acela e nevoie de virarea roților pe loc. Dacă ai o încărcătură mare, acest lucru nu este posibil fără să deplasezi 20, 30, 50 de centimetri utilajul față-spate. Hai să facem o probă să vedem dacă virează cu această încărcătură. Încărcătura este de o tonă 600. Hai să vedem cum se comportă la viraj. Volanul merge foarte greu. Atât e maxim dreapta, maxim stânga. Deci trebuie să deplasăm utilajul în spate ca să putem vira la maxim. Știu că nu este indicat să virăm pe loc cu încărcătură, dar sunt anumite situații în care chiar trebuie să faci lucrul acesta și puțin mai multă forță în acei cilindri ar fi ideal. Acest lucru se întâmplă la absolut toate modelele, fie că e vorba de utilajul meu 2015, fie că e vorba de acest utilaj 2021. Toate utilajele pe care le-am avut au avut această mică deficiență de putere în ceea ce privește cilindrii de direcție. Un aspect important care mie îmi place mult este înălțimea față de sol. Aici avem aproximativ 50 de centimetri, fapt ce ne permite să punem utilajul în cele mai dificile situații fără a lovi rezervoarele sau ceva pe sub el.
Avem oglinzi bidirecționale, partea de jos îți poate oferi o vedere asupra roții din spate, iar partea de sus îți poate oferi o vedere de ansamblu asupra utilajului în partea din spate. Girofarul a fost înlocuit cu aceste stroboscoape, sunt 4 la număr pe fiecare colț al cabinei și așa s-a eliminat posibilitatea de a le distruge. Ele sunt amplasate fix la nivelul cabinei. Un aspect care nu-mi place este că forma acoperișului varsă toată apa pe parbriz, ceea ce în sezonul rece este destul de inconfortabil pentru vizibilitate. Avem aceste două găuri, apa se strânge și se revarsă pe parbriz. Mi-ar fi plăcut ca aceste două găuri să fie direcționate pe colțul cabinei, stânga, dreapta și în spate la fel. Acest lucru se întâmplă și la acest utilaj. La fel avem forma acoperișului, apa se revarsă pe parbriz și împiedică vizibilitatea, mai ales în sezonul rece, când se formează condens și aburi în interiorul utilajului. Sperăm că în viitor să rezolve această problemă și să fie canalizată măcar către colțurile cabinei. Protecția asupra stopurilor din spate este binevenită. Haideți să aruncăm o privire în interior. În interior avem o cabină cu un spațiu generos, aer condiționat, chiar și în cutia de depozitare avem o gură de aer condiționat unde putem să ținem băutura la rece pe parcursul zilei în perioada toridă. Sistemul audio cu Bluetooth m-a încântat la început, dar pe parcurs mi-am dat seama că conexiunea Bluetooth nu este chiar stabilă, iar la oprirea motorului aceasta se întrerupe total. Mi-ar fi plăcut să pot vorbi la telefon și să ascult muzică chiar și cu motorul oprit. Sigur, un electrician poate rezolva problema asta, dar mi-ar fi plăcut să vină de fabrică. Panoul de bord este unul digital care ne oferă o mulțime de informații. Pilotul automat s-a dovedit a fi foarte util. El poate fi activat la orice viteză și îți aduce considerabil un plus de confort. De asemenea, mi-ar fi plăcut ca maneta de schimbare de sens să fie o idee mai apropiată de volan, iar volanul să poată coborî o idee mai mult pe spate pentru o comoditate mai mare. Cât despre schimbarea sensului, așteptăm în curând ca să vedem pe joystick-ul din dreapta sau pe levier un buton de schimbare de sens, cum au cei de la Caterpillar sau cei de la Manitou. Îl așteptăm cu nerăbdare. Legat de scaun, poziția lui s-a îmbunătățit în ideea că merge apropiat foarte mult, iar dacă ești mic de statură, poți ajunge foarte ușor la frână și la accelerație, implicit la volan. De aceea Diana, când a lucrat pe ăsta, și-a dat seama că ajunge la pedale bine, dar pe celălalt utilaj trebuie să stea așa pentru că nu ajunge cu piciorul, mai în special la frână. Asta este un lucru bun. Scaunul merge dat foarte în față pentru persoane cu statură mică. Un aspect pe care îl așteptăm cu nerăbdare este ca reglajul scaunului să ne permită să-l dăm pe spate. În pauza de masă vrem să ne odihnim, așa că dorim să întindem scaunul cât mai mult pe spate, măcar la un unghi de 45 de grade. Despre comenzi, distribuitoarele hidraulice, atât cel de pe spate cât și cel de pe față, sunt gălăgioase. Ai tot timpul senzația că lucrezi cu un șarpe în cabină, chiar și când comenzile nu sunt activate, se aude un săsăit continuu. Hai să facem o probă să vedem dacă îl auzim. Destul de tare. Acest sunet nu este un sunet general al tuturor utilajelor,
Spre exemplu, la utilajul meu cu acționare joystick, acest sunet nu se aude absolut deloc. Cât despre comenzi, ce pot să spun, nu sunt chiar pe gustul meu, sunt ușor tari și obositoare, dar având în vedere că este un utilaj nou, cu siguranță cu trecerea timpului, forța cu care vei acționa aceste leviere va fi din ce în ce mai mică. Un control maxim asupra utilajului și o comoditate maximă le poți obține folosind comenzile tip joystick. S-a tot vehiculat că sunt problematice, că se strică. Eu am al treilea utilaj cu comenzi tip joystick, 0 probleme pe comenzile joystick. 0 probleme. Iarăși un aspect care îmi place foarte mult este că sistemul revine la turația inițială atunci când comenzile nu sunt acționate. Deci imediat după ce nu mai acționăm comenzile, motorul revine la turația de relanti inițială. Ce am mai observat de-a lungul utilizării utilajului este un vibrat al panoului de bord când suntem în treapta întâi de viteză, iar motorul este la relanti. Imediat după ce accelerăm, acesta dispare. În concluzie, întrebarea se pune: merită să cumpărăm acest utilaj? Răspunsul meu este categoric da, dar eu personal nu aș opta pentru această configurație. Aș alege clar motorul de 109 cai, 4800 cm3, dar în ceea ce privește comenzile lui, aș merge pe varianta joystick, iar legat de roți, clar aș alege roțile pe 20. Aș mai adăuga categoric aer condiționat, sistemul de autonivelare al stabilizatoarelor, scaunul pneumatic, sistemul power slide al brațului din spate, furci, o cuplă rapidă și suntem gata de treabă. Așa că dacă intenționezi să cumperi un utilaj și știi că ai un operator bun sau lucrezi tu pe el, îți recomand măcar să optezi pentru un aer condiționat și comenzile joystick. Îți vor oferi o comoditate extrem de bună. Aceste comodități vor crea o bunăstare a operatorului și implicit productivitatea utilajului va crește. Probabil nu toți dintre voi ați simțit căldura din interiorul unui utilaj pe timp de vară. Da? Eu pentru utilajul meu am optat chiar și pentru niște geamuri închise la culoare, dar pe perioada verii, când afară sunt 35-40 de grade, în interior vor fi 45-50 de grade. Insuportabil. Așa că personal îți recomand, nu te uita la 2000-2500 de euro, nu știu cât e opțiunea de aer condiționat, dar te asigur că face toți banii. Aceasta a fost opinia mea după 3 săptămâni de utilizare a utilajului GCB 3CX Stage 5, modelul Plus. Avem modelul Eco, modelul Plus și modelul Pro. Încă o dată mulțumim Terra GCB România pentru acest utilaj și așteptăm cu interes următoarea noastră colaborare. Cât despre noi, despre acest canal, nu uita să te abonezi, nu uita să activezi clopoțelul, ajută-ne cu un like dacă ți-a plăcut acest material. Eu am fost Iulian, iar în spatele camerei de filmat am avut-o pe Diana. Te salutăm și te așteptăm din nou.